Easter Bunny. Ok, să ne gândim la un lucru cu U. Nu știu ce începe. Ok, le lăsăm așa. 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 Animale. Urs. Vreți că știu? Urs. Adică că o să denunțe cine te iubește. Bă, mi-a oprit cineva video. Îi dau una în cap. Bă, frate, tu ești? Nu eu. Bă, sigur. O zi eu că tu îl oprești. Nu? Uite, iar îl opriși. Dar nu opri. Ba da, uite. Cum? Da. Dacă tu îl oprești, înseamnă că asamblăm umbrela. Dacă o mai oprești a treia oară. Hai, pa, prieteni, mă duc să asamblez umbrela.